După vizionarea videoului anterior, să vorbim despre sistemul licenței de recomandare. Scurt și rezumându-ne la cele mai importante informații. Am stabilit că Blockchain Capital nu este o firmă de marketing în rețea. Blockchain Capital este o firmă dezvoltatoare de tehnologie blockchain. Aceasta dezvoltă produse unice și inovatoare cu contract smart pe bază de Ethereum blockchain. Suntem în afacerea blockchain. Așadar, acesta nu este un sistem tradițional de recomandare în care oamenii lucrează pe o piață restrânsă și aproximativ 3% dintre membrii câștigă sume mari, în timp ce ceilalți nu câștigă. Acesta este un marketing global, comunitar, în care fiecare membru câștigă bani. Prin urmare, nu trebuie să vindeți nimănui nimic și nu trebuie să aduceți oameni în afacere. În cazul în care nu aveți bani pentru a investi, puteți câștiga și prin recomandări. Acest lucru este fascinant, deoarece, pe de o parte, putem construi afacerea peste tot în lume, iar pe de altă parte, nu există nicio limită la suma pe care o putem câștiga. Afacerea nu este limitată nici în lățime, nici în adâncime. De noi depinde doar cât de mare este afacerea pe care o construim. Să vedem ce posibilități ne oferă acest sistem. Puteți aduce investitori din întreaga lume care investesc și profită din top 20 sau din acțiunile corporative. În plus, aveți posibilitatea să aduceți și parteneri de afaceri din întreaga lume care achiziționează licențe și recomandă Blockchain Capital altor persoane. Prețul licenței de recomandare este $500, care se plătește o singură dată. Prin achiziționarea licenței, obțineți un link personal de recomandare prin care puteți recomanda produsele firmei și puteți dezvolta afacerea pe plan global. Comparativ cu valoarea lui, este o sumă destul de mică. Cu dreptul de licență primim și 50 de BCT, adică acțiuni ale companiei. Cu această licență, primiți dreptul pe viață să construiți afacerea în toate țările lumii. Contractul smart garantează că aceasta nu poate fi luată de la dumneavoastră în niciun caz. În plus, afacerea se poate moșteni. Nu este necesar să cumpărați produse de la firmă în fiecare lună pentru a fi eligibil la comision. Nu aveți nevoie de stoc. Nu aveți șef. În blockchain, toți suntem egali. Licența nu trebuie reînnoită cu noi plăți. În plus, nu trebuie să o cumpărați cu $500 pentru fiecare țară separat. Dacă cineva se înscrie în companie prin intermediul dumneavoastră și cumpără acțiuni sau orice alt produs, dumneavoastră veți primi comision. Puteți aduce orice număr de cumpărători și investitori. Pe lângă aceasta, vi se pot alătura asociați care doresc să recomande oportunitatea altora, la fel ca dumneavoastră. Și ei cumpără licența, după care dumneavoastră primiți comision. Primiți imediat 30% după fiecare licență vândută prin recomandarea dumneavoastră, adică $150. Comisionul apare în biroul dumneavoastră web în câteva minute. Pe lângă cei $150, veți primi și un procent adecvat nivelului dumneavoastră de carieră. Pentru primul nivel, cel de agent, acesta înseamnă 12% în plus, adică încă $60. Deci, comisionul dumneavoastră este de $210, adică aproape 900 de lei. În cazul în care se formează o echipă sub dumneavoastră, atunci nu numai după licențele vândute de dumneavoastră primiți comision, ci primiți și diferența în procent adecvat nivelului dumneavoastră de carieră, respectiv după vânzările echipei. Să vedem un exemplu. Este important faptul că numărul licențelor vândute de dumneavoastră nu este limitat. Puteți avea orice număr de parteneri de afaceri, astfel încât nici venitul nu este limitat, mai ales dacă aveți și o echipă. Să vedem un exemplu și pentru acesta. Să presupunem că sunteți în afacere de câteva săptămâni și ați reușit să săriți la un alt nivel de carieră. Să zicem că sunteți la nivelul 3, adică cel de manager. Vi se alătură un nou partener de licență. Comisionul la acest nivel este deja 30 plus 20%, adică $250. O sumă destul de frumoasă după o persoană înscrisă. Pe lângă asta, aveți deja lideri care de asemenea construiesc o echipă. Aveți un lider de nivel 1, la care se înscriu câteva persoane cu sume în valoare totală de $5.000.
În acest caz, liderul primește propriul comision, adică $2100, și pentru că se află la nivelul 1, adică de 12%, iar dumneavoastră la nivelul 3, adică de 20%, primiți și 20 minus 12% din suma de $5.000, ceea ce este 8%, adică $400. Un alt lider din echipa dumneavoastră este la nivelul de 16%. De acolo primiți 20 minus 16%, ceea ce este 4%, adică $200. Secretul acestui sistem este că și asociații începători sunt foarte bine plătiți, iar acest lucru îi motivează să-și construiască afacerea. Prin urmare, începe o creștere exponențială a rețelei. Uitați-vă ce se întâmplă dacă sunteți, de exemplu, la nivelul 3 și înscrieți 5 asociați noi cu licență. Comisionul după ei este de 5 ori $250, adică $1.250. Este o sumă destul de motivantă. Evident, membrii echipei dumneavoastră ar dori, de asemenea, să câștige această sumă sau mai mult. Din moment ce dumneavoastră primiți comision și din adâncime, dacă această metodă doar se copiază, atunci, din a patra adâncime, primiți $25.000 comision. Poate că sună incredibil, dar vă recomand să veniți la următorul seminar de bază, unde veți vedea cu ochii dumneavoastră cum realizează acest lucru oameni simpli, fără cunoștințe semnificative în afaceri. Aceasta nu este doar afacerea supermenilor. Oricine poate avea succes, pentru că este simplu. În acest sistem, toți sunt egali. Acest lucru este privilegiul tuturor. Încă nu am vorbit despre mari investitori care investesc $50.000 sau $500.000. Și nu am vorbit nici despre faptul că oamenii cumpără superprodusele firmei, WBT-ul și APT-ul sau stocurile firmei, ca să nu vorbim de viitoarele produse. Evident, acesta este un exemplu teoretic, iar în practică va fi vorba mai mult despre persoane care vor aduce 2 parteneri noi și alții care vor aduce 200. Noi am calculat intenționat doar cu 5 asociați, deși poate fi vorba de orice număr, și am calculat comisionul dumneavoastră până la a 4-a adâncime, deși nici acesta nu este limitat. Achizițiile echipei dumneavoastră se adună și astfel urcați treptele carierei dumneavoastră. Niciodată nu se nulează. Nu există o achiziție lunară obligatorie pentru a fi eligibil la comision. Nu există granițe de țări. Afacerea dumneavoastră nu acoperă un oraș, o țară sau un continent, ci o lume întreagă. Dacă aveți un link de recomandare, atunci puteți înscrie un asociat din capătul celălalt al lumii în câteva minute, care, la rândul lui, poate să înscrie în câteva minute o altă persoană aflată la un alt capăt al lumii. Nu sunt probleme cu livrarea sau fabricarea produsului. Nu este inventar, angajați, nici măcar un șef. Nu trebuie să aveți certificat de întreprinzător. Puteți fi liber în sensul propriu al cuvântului. În plus, contractul SMART ne protejează, garantând că nimeni, sub nicio condiție, nu poate să ne ia afacerea construită de-a lungul anilor. Pur și simplu, este imposibil. Apropo, la ce altă firmă de rețea puteți fi acționar pe lângă că dezvoltați afacerea? Nu cunosc niciuna. La Blockchain Capital și acest lucru este posibil. Când Bill Gates a fost întrebat care este secretul succesului, el a răspuns că alegerea momentului potrivit. Faceți ceea ce trebuie la momentul potrivit. Nu a existat niciodată un moment mai bun decât acum pentru a începe această activitate. Dacă ați fi investit $100 în Apple în perioada inițială, când încă nu era o companie globală, astăzi acei $100 ar valora aproape $7 milioane. De fapt, totul depinde de momentul oportun, deoarece ulterior deja nu mai putem face nimic. Evident, majoritatea oamenilor doar vor urmări aceste procese, dar vor fi și cei care se implică activ și în câțiva ani vor deveni persoane financiar independente și libere, în timp ce creează o lume mai liberă și mai bună. Fiți și dumneavoastră o parte a istoriei. Dacă acest scurt video v-a atras atenția și sunteți interesat, cereți mai multe informații persoanei care v-a contactat. Vă mulțumesc pentru atenția acordată!